Domnule președinte, stimați colegi, pe 31 august am sărbătorit comoara cea mai de preț a neamului nostru, limba română. Liantul care a unit generații, ținuturi și destine, limba strămoșilor noștri care este punctea ce leagă trecutul de viitor, temelia identității noastre naționale. În limba română s-au scris primele cronici, în ea s-au rostit rugăciunile strămoșilor, s-au cântat doinele și s-au ridicat glasurile către libertate. Limba română nu este doar un instrument de comunicare, este sufletul poporului român. Eminescu o numea cu dragoste floarea sufletului etnic al românimii. Iar adevărul spus de el rămâne veșnic. Când ea se va stinge, atunci și poporul va pieri. Pentru că cine își pierde limba, își pierde rădăcinile și se deznaționalizează. Și din păcate, milioane de români au fost de-a lungul istoriei asimilați, pierzându-și graiul strămoșesc prin maghiarizare, rusificare, ucrainizare, sârbizare, bulgarizare sau grecizare. Astăzi, în afara granițelor României, trăiesc peste 10 milioane de români care duc cu ei, ca pe o icoană, graiul strămoșesc. În total, peste 30 de milioane de suflete din întreaga lume vorbesc românește. Ei sunt dovada vie că limba noastră trece dincolo de granițe și devine o patrie în sine. Totodată, să ne amintim că limba română are 4 dialecte: daco-român, a-român, megleno-român și istro-român. Dacă dialectul daco-român este limba oficială a celor două state românești, România și Republica Moldova, și are statut de limbă oficială și în provincia autonomă Voivodina din Serbia, dialectele a-român, megleno-român și istro-român sunt astăzi în primejdie, amenințate cu dispariția. În Grecia, Albania, Bulgaria, Macedonia de Nord și Croația, a-românii, megleno-românii și istro-românii nu au școli în limba română și nici biserici în limba maternă. Deși în România minoritățile greacă, albaneză, bulgară, macedoneană și croată au reprezentanți aici, în Camera Deputaților, în Parlamentul României. Aceasta este o nedreptate pe care nu o putem trece sub tăcere. Să ne amintim că limba română ne unește de la Tisa până dincolo de Nistru, din Bucovina până în Tesalia și din București până în diaspora de pe toate continentele. Ea este liantul care face din românii risipiți în lume o singură familie. Astăzi, oriunde bate inima unui român, la București, la Chișinău, în Bucovina, Timok, Basarabia sau în orice colț al lumii, bate și pentru inima lui. Este datoria noastră să o păstrăm curată, să o transmitem copiilor noștri și să o apărăm de uitare și înstrăinare. Astăzi și pentru totdeauna, patria noastră este limba română. Să o păstrăm vie, să o apărăm și să o dăruim generațiilor viitoare. La mulți ani limbii române și tuturor celor care o iubesc. Vă mulțumesc!